atunci aș vrea să dau microfonul lui Alex Mamo, care ne va vorbi despre Firebase. Bună seara tuturor! Mă bucur să vă văd într-un număr așa de mare, chiar așa pe final de an, câteva zile înainte de Crăciun. Uitându-mă așa prin sală, o mare parte vă cunosc. Pentru cei care nu mă cunosc, eu sunt Alex Mamo, sunt din Constanța. Lucrez ca Android developer, asta în timpul săptămânii, iar în weekend lucrez ca Java trainer la o academie care se ocupă cu cursuri de programare. Iar în timpul liber încerc să fiu cât se poate, încerc să fiu și destul de activ în comunitate. Mă puteți găsi atât pe Stack Overflow, cât și pe Medium, unde am scris o serie de articole. Și cred că o să vă recunoașteți foarte ușor că port același tricou. Bun. Topicul din această seară se numește Firebase. Am și o întrebare pentru voi. Vreau să știu dacă există printre voi există cineva care a auzit până acum de Firebase. Foarte bine. Atunci există printre voi care au folosit deja serviciile Firebase? Deci nu mă duc acasă. E ok. Bun. Pentru cei ce nu știți, Firebase reprezintă o suită de servicii ce fac parte din Google Cloud Platform. Sunt în număr de 18 servicii categorisite astfel pentru a crea o aplicație, pentru a o îmbunătăți și pentru a crește business. În această seară vom vorbi doar de 5 dintre ele. Și asta nu pentru că celelalte n-ar fi importante, din contră, toate sunt la fel de importante, dar pentru că timpul este relativ scurt, o să ne focusăm doar pe cele 5. Cred că printre voi, nu cred că există printre voi, spre exemplu, persoane să nu fie auzit de, nu știu, de Google Analytics. Dar în această seară vom vorbi doar despre cele 5. De la început vreau să vă spun că Firebase este o soluție cross-platform. Este susținută atât pentru partea de mobile, iOS și Android, pentru web, la fel pentru Unity, pentru cei care poate dezvoltă jocuri și pentru C++. Haideți să începem primul serviciu despre care doresc să vorbesc în această seară, mai precis autentificarea. Ce reprezintă această autentificare? Este o soluție care este multiplatform, precum vedeți. Este o soluție de autentificare foarte simplă și gratuită. De la simplu e-mail și parolă, la partea de phone, clasicul SMS, partea de Google, care este una dintre cele mai utilizate modalități de autentificare, social media, Facebook, Twitter, GitHub, Yahoo, Microsoft, Apple. Dintre toate acestea am să vorbesc un pic despre cea ultima din colcios, despre autentificarea anonimă. Ce reprezintă, de fapt, această autentificare anonimă? Este o autentificare care îmi permite să folosesc în aplicația mea conturi de utilizator, fără măcar a avea nevoie de a le lua date, gen nume, prenume, adresă de e-mail, parolă și așa mai departe. Frumusețea acestei modalități de autentificare este următoarea. Că în orice moment un utilizator anonim, dacă dorește să devină un utilizator normal, nu poate să facă altceva decât să aleagă unul dintre aceste modalități de autentificare și poate să devină un utilizator normal al aplicației noastre. Ce alte beneficii mai avem în legătură cu autentificare? Este foarte ușor de folosit cu oricare dintre platformele pe care le-am văzut mai devreme. În acest moment există o serie de soluții open source care sunt foarte, foarte customizabile și care ne ajută
să avem un control total asupra fluxului de autentificare a utilizatorilor noștri. E secure, cred că mulți v-ați dat seama de lucrul ăsta. De ce credeți că este secure? Că a fost făcut de aceiași băieți care au făcut autentificarea de la Google. Pentru care este că foarte mulțumit de ea. Iarăși o chestie foarte interesantă este că această autentificare este foarte, foarte ușor de implementat. Ca să pun la punct un întreg sistem de autentificare, nu îmi trebuie mai mult de 10 linii de cod. Asta în condițiile în care pot să fac un merge între conturile de utilizator, spre exemplu cel de care a fost mai devreme, contul anonim, care poate să fie în continuare transformat într-un cont de utilizator normal. Al doilea serviciu despre care doresc să vorbim este Firebase Real-Time Database. Care de fapt ce reprezintă? Reprezintă o soluție de bază de date, evident în cloud, care ne ajută să stocăm și să sincronizăm date între utilizatori în timp real. Este o bază de date non-relațională, noi o numim NoSQL, pentru că are la bază cu totul alte principii decât cele cu care suntem obișnuiți în partea de SQL. Este o bază de date de tipul JSON. Ce înseamnă lucrul ăsta? Întreaga bază de date este o structură arborescentă care este construită din key and value. Deci, în care key întotdeauna este un string, precum probabil știți, iar valoarea este întotdeauna un alt string sau, de ce nu, un obiect. Un obiect care la rândul lui are mai multe proprietăți. Okay? Mai departe. Este o bază de date real-time, cum îi spune și numele. Probabil că mulți dintre voi sunteți deja împrieteniți cu conceptul de observer. În Firebase avem conceptul de listener. Care de fapt ce înseamnă? Că poți să atașezi un listener la o locație în baza mea de date și să pot să fiu notificat în timp real. O altă proprietate este că acest tip de bază de date este foarte scalabil. Dacă în cazul unui server SQL, să spun, în momentul în care, să zicem că este gâtuit, ce îmi rămâne să fac? Decât să cresc puterea de calcul. Printr-un microprocesor mai bun, sau de ce nu adăugat încă un server și încă un server astfel încât să-mi satisfacă nevoie. În cazul Real-Time Database, nu am nevoie de așa ceva. Pot să fac baze de date mai multe și am rezolvat problema scalabilității. Dacă am nevoie de scalabilitate și mai mare, efectiv creez o nouă instanță unei baze de date și am încheiat procesul. Un alt beneficiu este că putem să avem acces la datele noastre foarte, foarte ușor, indiferent de dispozitivul de pe care interogăm. Fie că este mobile, fie că este web, nu contează. Posibil ca mulți dintre voi să fie auzit de conceptul de service application. Folosind acest tip de bază de date, putem să construim acest tip de aplicații. Pentru că, efectiv, nu avem nevoie de un server al nostru. Pur și simplu creăm o bază de date în cloud și aplicația noastră poate să funcționeze. Un alt element foarte interesant în cazul Real-Time Database este că este optimizat pentru lucruri offline. De multe ori, utilizatorii ajung în poziții în care își pierd semnalul, sunt în locații fără acoperire, sau efectiv, nu știu, cobor la metro sau se urcă într-un avion și atunci dispozitivul devine offline. În aceste condiții, SDK-ul Firebase ce face? Creează un cache local, astfel încât aplicația mea să fie în continuare accesibilă. Dar asta nu înseamnă că doar pot să citesc de pe ea. Din contră, pot să fac și modificări, pot să fac absolut orice. Iar în momentul în care îmi revine conexiunea la internet, totul este sincronizat și se duce automat în cloud. Mai departe. Aș vrea să vorbim de un al doilea tip de bază de date, care în principiu are cam aceleași proprietăți ca și prima, dar nu aș vrea să mă repet. Aș vrea să spun doar lucrurile care sunt noi sau lucrurile care diferă față de prima. Aceasta se numește Cloud Firestore. Iar dacă în cazul Real-Time Database, acea bază de date era de tipul JSON, în cazul Cloud Firestore, structurarea se face cu totul altfel. Se face folosind colecții și documente. Cum vedeți în poza din dreapta, există sus 3 pătrățele. Aia de fapt reprezintă o colecție. În interiorul acelei colecții sunt 3 documente.
documentul din mijlocul galben are și el, la rândul lui, o altă subcolecție, care are 3 documente. Și tot așa o structură arborescentă în care am colecții cu documente, subcolecții cu documente și așa mai departe. Dacă să înțelegeți mai bine, am să vă dau un exemplu. În partea stângă am ales o colecție de utilizatori. În această colecție am mai mulți utilizatori. Fiecare utilizator reprezintă un document. Acel document, de fapt, ce reprezintă? Reprezintă un obiect. Pentru că acel obiect, la rândul lui, are și mai multe proprietăți. De fapt, de ce vorbim aici? Vorbim de Object Oriented Programming. Ok? La rândul lui, fiecare utilizator o să aibă o colecție. Am dat un exemplu de mașini. Dacă acest utilizator are mai multe mașini, are o colecție la rândul lui. O subcolecție. Revin, acel utilizator are o colecție de mașini, unde fiecare document din această colecție reprezintă o mașină. În general, în partea de SQL, diferit de ce se întâmplă în partea de SQL, în partea de non-SQL, în general, noi creăm structura bazei noastre de date în conformitate cu query-urile pe care noi încercăm să le facem. Și dacă mă uit din nou la schema de mai sus, o să văd că am construit acea structură. Ce să pot să fac? Să fac un query să ne arate toți utilizatorii. Iau o referință la colecție, am toți utilizatorii. Pot foarte bine să iau o referință la un utilizator, să iau toate datele de utilizator. De asemenea, pot să fac un query ca să văd toate mașinile pe care le are un utilizator. Și mai mult decât atâta, utilizând Collections Group Query, așa numitul, pot să fac un query foarte simplu ca să pot să afișez, spre exemplu, toate mașinile tuturor utilizatorilor. Un lucru foarte interesant la Cloud Fiber este că are suport pentru web. JavaScript, Node.js, PHP, Ruby, pentru partea de mobile, Android, Java și Kotlin, pentru iOS, atât Objective-C cât și Swift, Java normal, Python, C#, chiar și Go. Acum, mai mult decât faptul că este o bază de date în timp real, că este o bază de date care are un cache, este o bază de date non-relațională. Acest tip de bază de date are mai mult decât multe alte baze de date pe care le cunoașteți, chiar și mai multe cu real-time database, un lucru foarte interesant. În Cloud Firestore nu există conceptul de slow query. Nu există sub nicio formă o modalitate prin care eu pot să fac un slow query. Și lucrul ăsta de ce se întâmplă? Pentru că performanța în Cloud Firestore este proporțională cu numărul de elemente pe care mi le returnează un query și niciodată cu numărul de elemente în care caut. O să vă dau un exemplu. Hai să luăm exemplu cu utilizatorii de mai înainte. Dacă, de exemplu, eu caut, dau un exemplu, 3 utilizatori într-o colecție, da? Nu mă interesează că în acea colecție există 3 utilizatori, sau 100, sau 1000, sau 1 milion, sau 10 miliarde. Pentru timpul meu de răspuns va fi întotdeauna același. Bine, o să întrebați, dar dacă eu vreau să returnez 1000 de utilizatori. Dar ca developer, probabil că e destul de greu să returnez într-un singur query 1000 de utilizatori. Și ca în partea de SQL, întotdeauna există niște limite. În cazul în care, spre exemplu, chiar am nevoie de 1000 de utilizatori, ce fac atunci? Cu siguranță voi implementa un sistem de paginare. Astfel încât să iau câte 10, câte 10, câte 10, până iau pe toți. Probabil că vă gândiți că în momentul în care avem niște query atâta de rapide, probabil vă duceți cuvântul la un index. Și foarte bine faceți, pentru că și în cazul Firestore, totul este relaționat la un index. Pentru query-urile basic, spre exemplu, cum am văzut în cazul utilizatorilor, toți indexii sunt creați automat. Eu nu am nevoie să fac absolut nimic. În cazul în care am nevoie, nu știu, de niște index mai avansați, există un panou de administrare puțin zis, care se numește Generic Firebase Console, unde eu pot să intru și să-mi cresc absolut orice index am eu nevoie. Foarte, foarte simplu. Bun, avem două tipuri de baze de date, real-time. Da. Ce facem dacă, de exemplu, avem nevoie să găzduim niște poze, niște videouri? În acest caz avem un alt serviciu care se numește Cloud Storage și care ce reprezintă? Este un serviciu de stocare, din nou în cloud, care ne ajută să putem să găzduim content generat de utilizator. Fie că este fie că sunt poze, fie că
sunt video, fie că sunt documente, nu contează. Cea mai interesantă treabă este că acest serviciu este construit la scara Google. Cât timp aplicații gen Spotify, Google Photos funcționează foarte bine pe această infrastructură, sunt convins că orice aplicație pe care îți face voi o să meargă foarte bine pe cloud storage. Și în cazul cloud storage avem aceeași problemă de funcționalitate pe perioada în care nu suntem conectați la internet. În cauza în care SDK-ul Firebase ce face? Va putea să facă video sau să facă pauză în funcție de modul în care sunt eu conectat la internet. Și asta se va întâmpla de fiecare dată până când voi avea conexiune la internet și până când voi avea toate fișierele în cloud. Acum, avem două baze date. Avem unde să punem poza. Dar ce facem cu fișierele noastre? Există și pentru asta un serviciu care se numește Firebase Hosting, care ce face? Ne ajută să facem deploy, fie că avem o pagină cu o singură pagină, fie că avem o landing page pentru o aplicație mobilă, sau fie că avem o pagină cu mai multe pagini, cum sunt sigur că o mare parte dintre voi deja ați făcut. O chestie foarte interesantă, că majoritatea serverului, dacă nu toate, au câte un SSD, deci nu contează ce parte din lumea asta fac o interogare, oricum fișierele mele vor fi deservite foarte, foarte rapid. Dacă aveți doriți să folosiți și un domeniu al nostru, o să primiți și un certificat SSL gratuit. Și o chestie și mai interesantă. Dacă voi vreți să faceți deploy la directorul vostru, efectiv țineți sursele pe care le-ați lucrat, ca acest lucru să fie posibil, nu aveți nevoie decât de o singură comandă. Atât. Mai mult decât atâta. Tot în acea administrare mai precis în Firebase Console, avem și un istoric la ceea ce am făcut până acum. Și poate știți, în cazul GitHub, la fel și aici, pot să fac întotdeauna rollback la o versiune anterioară, în cazul în care am ceva probleme. Bun. Și acum în încheiere. De ce aș folosi eu acest Firebase de care vorbește toată lumea? Pentru că este foarte, foarte simplu de implementat. Este nu foarte simplu, este extraordinar de simplu de implementat. Mai mult decât atâta, îmi salvează timp. Pentru că mă poate lăsa să pot să mă focusez pe business logic-ul aplicației mele și nu pe probleme de infrastructură, pe server, pe mentenanță, pe securitate, pe backup-uri, pe lățime de bandă și așa mai departe. Și nu în ultimul rând, din punctul meu de vedere, este unul dintre cele mai rapide backend serviciuri pe care le-am văzut vreodată. Iar în cazul Cloudflare, despre care am vorbit mai devreme, vă garantez că scalează masiv. Cam asta a fost ce am vrut să vă povestesc pe această seară. Mulțumesc! Și dacă aveți ceva întrebări legate de ceea ce am prezentat, vă rog frumos să o faceți. Firebase Cloud este descătim pentru serviciile Sunt două chestiuni. Unu, există un prag până la cât ești la care poți să fii gratuit. În cazul, indiferent că este vorba de bază date sau de cloud storage, acele limite sunt niște limite ok pentru partea de testare și așa. În momentul în care vrei să faci mai mult decât atât, evident, ar trebui să fie niște costuri. Pentru partea de real-time database, costurile se rezumă la cât de mult accesezi și efectiv cât de mult costezi pe serverele noastre. În cazul Cloudflare, va trebui să plătești în funcție de numărul de afișe sau numărul de write-uri pe care tu le faci în bază de date. Exact. Dar dacă ai niște skill-uri un pic peste medie și ai un număr normal de utilizatori, cred că poți să stai chiar în limita aia de zi. Am încercat. Altcineva? Dacă nu mai sunt întrebări, eu vă mulțumesc și am să dau microfonul, cred că în continuare lui Paul.